Și am o placă blind, câte vedeți, acetot blind, Women Thunder, Rose Delicta, Rulmens mai de toate națiile, așa. Și azi o să vă învăț 180 manei. E placa mea! Așa, să vă arăt. Are asta numai 8 ani, frate, și face tutoriale. Pentru cei care, dacă vreți, puteți să puneți picioarele așa, să dați așa. Bă, ăsta nu l-am dat, dar hai încă o încercare. Cum îi dau eu, de obicei, așa. Piciorul tot să facă. Dă din mers, bă, Tarzan. Dați-i acum. Dă din mers, omule, că reușește. Uite-l, mă! Și din câte vedeți, piciorul așa, scos în afară. Și acum o să-l dau, piciorul așa. Să uitați-vă. Da, așa, mie nu mi iese așa de bine. Pentru alți, ca și începători, mai bine ar pune așa. Așa m-am obișnuit eu. Ok, bye.